specială pentru mine, pentru că mergem la Milano. Da. În sfârșit, sunt gata pașapoartele a soțului și a Cameliei și mergem să le luăm. Și după care o să putem să cumpărăm bilete pentru Moldova. Da. Au trecut vreo 20-25 de minute. Nu-mi place să întind mult din timp. Eu sunt gata, sunt pregătită și să mergem. Introdurre il denaro o avvicinare la carta al lettore o introdurre una carta, una tessera o il denaro. Ritirare il resto. Arrivederci. Noi am ajuns deja la Milano, Denis s-a dus să iei pașapoartele. După asta am vrut să vă arăt un pic centrul Milanului, dar din păcate n-a să ne ducem pentru că afară plouă și n-are rost. Suntem cu copiii împreună și n-a să putem să ieșim pe ploaie. M-am trezit dimineața și îmi lacrimează un pic ochiul, nasul simt înfundat. Zile trecute Cristian era cu nasul înfundat și acum aveam eu. Poate a dus ceva de la școală, nici nu știu. După ce o să luăm pașapoarte, vrem să mergem într-un magazin cu tehnică. Ieri, Denis a vrut să curăț televizorul și lucrați cu aspiratorul și s-a stricat televizorul. Acum suntem nevoiți să luăm alt televizor. Salut, păpușică-lu, mămicuța! Salut, cine a făcut ochișorii mari? Da, cucuța-lu, mami! Bucătărează-lu, mami, da? Cine acolo? Cine acolo? Aca! Ca! Ca! Da! Da! Cum? Acum! Cristian, tu special te uiți. Și deja. Ta-dam! În sfârșit le-am luat. Titi, salut! În sfârșit le-am luat. Acum putem să procurăm și bilete. Așa că Moldova... Asta acum eu trebuie invers să mă uit în partea. Cum putem să procurăm bilete. Și Moldova așteaptă. Iar nu m-am uitat unde trebuie bilet. În sfârșit am luat pașapoartele a soțului și a Cameliei. Acum vom putea procura bilete pentru Moldova. Mergem, cum v-am spus, la un magazin de electronic să vedem încă dacă este deschis, pentru că azi este Halloween și posibil să fie tot închis. Am venit într-un magazin cu încălțăminte să luăm lucrurile niște încălțăminte. Iar de ești pe sus în jos? Hai o rapidă. Așa, dragii mei, noi am ajuns acasă, este deja seara. Am ieșit la ora 7 din casă și am intrat la ora 4. În drum spre casă am intrat și în ospăție, am mâncat și o ciorbă foarte gustoasă.
Vreau să vă spun că treaba cu televizorul nu a mers, pentru că am ales un televizor de pe site-ul magazinului. Când am mers la magazin, magazinul era, dar nu iese nimic grav, lucru ce mă bucură chiar, pentru că când am ajuns acasă am aprins televizorul și pac, voalea, am început să funcționeze foarte bine. Cum se spune, tot ce se face spre bine. Așa că să nu vă întristați când uneori planurile voastre nu merg așa cum trebuie, pentru că Dumnezeu știe ce face și lucrurile merg așa cum trebuie să meargă. Iar acum vreau să vă arăt cum prepar eu un shake de banană. Cristian m-a rugat foarte mult să fac. Eu des îi prepar această băutură și zic să vă arăt și vouă. Pentru shake-ul de banană vom avea nevoie de înghețată, lapte, frișcă și banane. Dacă mai aveți, puteți să puneți și sirop de căpșună. Spre exemplu, eu puneam înainte, acum nu am, așa că voi face și fără el. Așa cum vreau să fac două shake-uri cu gusturi diferite, voi folosi două feluri de înghețată, unul cu gust de vanilie și altul cu gust de ciocolată. Am folosit două banane, pentru fiecare păhărel de shake va merge câte o banană, puțin lapte și pun și înghețata. Dacă doriți să fie mai gros, puneți mai puțin lapte, dacă doriți să fie mai subțire, puneți mai mult lapte, în dependență cum iubiți, cum vă place. Eu nu am un anumit gramaj, pun așa cum îmi comandă Cristian. Dacă el vrea mai subțire, pun mai mult lapte, dacă vrea mai gros, pun mai puțin lapte. Într-un final obținem un mix foarte gustos și bogat de vitamine, pentru că conține și banane, și înghețată, și lapte. Se și prepară foarte bine și foarte simplu, cu ingrediente foarte ușor accesibile și copiilor îi va plăcea acest deliciu. Un lucru nu trebuie să fie doar gustos, dar și frumos, pentru a bucura nu doar stomagelul, dar și ochișorii. Iată așa, dragii mei, așa cam este rezultatul. Vă urez o poftă mare. Aici am pregătit pentru a face niște pârjoale. Aici este peștele care a fost prins de Denis, așa cum este foarte mic și nu o să ne ajungă. Am mai scos și niște pește din frigider. Ne apucăm de treabă. Iată așa am scos prima parte de pârjoale. Acum și să rup una și să vă arăt cum arată înăuntru. Uitați. Ce-s de socoasă. Super, s-au primit foarte, foarte gustoasă. Și peștișorul nostru este deja gata. Acum trebuie să mai fac un pic de salată. Am și așa niște tăiței. Cred că o să-i pregătesc și pe ei cu un pic de unt.
Și iată așa, dragii mei, vă mulțumesc foarte mult că ați ajuns până aici și m-ați vizionat. Ziua de astăzi s-a terminat. Eu vă urez toate cele bune și mult, mult, mult noroc. Pa, pa!